Bună ziua, domnul primar, ne abonăm la primăria orașului Gura Comunului, de unde a plecat și ideea zilelor orașului. Da, sunt zilele humorului, la Gura Humorului. Da, nu știu dacă a plecat de aici, a plecat, cred că încă înainte de a fi primar. Mi se părea absolut normal să existe o zi dedicată umorului și bunei dispoziții. Și iată, am ajuns la cea de-a 13-a ediție a zilelor humorului, o manifestare pe care sperăm ca în fiecare an să atingă cotele celei precedente și să mulțumească o gamă cât mai variată de gusturi. Adică mai bună ca cea de anul trecut și mai slabă ca cea de anul viitor. Ca întotdeauna, ne place să nu repetăm greșelile trecutului, ne place să facem altele. Ce invitați aveți? Păi, cei mai importanți invitați ai noștri sunt humorenii, turiștii și, nu în ultimul rând, o delegație din Polonia, foarte numeroasă, din orașul Puck, oraș port la Marea Baltică, cu care suntem înfrățiți și care vin 50 de oameni care și doresc să ne prezinte ofertele turistice ale Puckului, calitățile culinare ale zonei cașubiene, portul lor popular, așa că ne vom bucura chiar în seara asta de la orele 23 la Balul Gospodarilor de o prezență poloneză masivă. Au niște costume extraordinare, am fost în Polonia, sunt, hai să-i spunem așa, cam cum e Bucovina pentru România, așa e zona cașubiană din Puck, Gdansk, Gdynia și pentru ei. Și nu în ultimul rând dorim să discutăm cu oamenii de afaceri de acolo. După cum și dumneavoastră știți, avem un proiect care încă nu s-a materializat de mai mult timp cu polonezii, cel al acvaparcului de la Gura Humorului. În fiecare an vin oameni din tot județul Suceava, dar nu numai, și din Bacău, și din Iași, și din alte județe care sunt limitrofe, ba chiar și bucureșteni. Ce le oferiți celor care vin aici la zilele humorului? Le oferim 3 zile de bună dispoziție. Am început chiar de ieri. Ieri a fost nunta de aur. Am avut 16 perechi care au împlinit 50 de ani de la căsătorie și au avut invitați încă 50 de perechi care au peste 50 de ani de bună conviețuire. Așa. A fost frumos, s-au simțit bine, abia așteptau anul viitor în care să revină și cei care erau miri să devină veterani și așa mai departe. În afară de asta, astăzi avem concerte, Festivalul Berii, Balul Gospodarilor, va concerta Andra și trupa Taxi, înainte de ei foarte mulți humoreni. În această ediție încercăm să începem spectacolele mai devreme, la 17:30, și să le dăm posibilitatea talentelor humorene să evolueze pe aceeași scenă și în aceeași zi cu nume mari. Până acum făceam o zi separată pentru ei, dar cred în noi că avem nume de certă valoare care pot să cânte în deschiderea Andrei, de a trupei Taxi și așa mai departe. După Taxi are o melodie și la un final de vers vorbește despre jacuzzi. Strandul este deschis, piscina la fel? Și jacuzzi este deschis, chiar dacă am avut ceva probleme tehnice, și sauna, și bazinele. Cred noi că eu mi-amintesc mai bine de trupa Taxi cu cele două cuvinte pe care nu știm să le spunem întotdeauna, dar sunt cele două cuvinte. Eu iubesc Gura Humorului, așa că sper ca din ce în ce mai mulți oameni și turiști să facă la fel ca mine și să iubească acest oraș. Iubiți Gura Humorului, dar și humorinii vă iubesc pe dumneavoastră, motiv pentru care în număr foarte mare am văzut în Ariniș și multe filme din humor care sunt prezente acolo. Da, e normal, fiecare vrea să profite, vrea să-și prezinte, eu știu, rezultatul experienței și muncilor. E un festival al humorenilor pentru toată lumea, un festival al tuturor pentru humoreni și așa mai departe. Cred eu că zilele vor continua la fel de frumos. Uitasem să spun că chiar astăzi la ora 16 are loc expoziția de acuarelă a maestrului Radu Bercea și sâmbătă îi așteptăm pe toți în parcul Ariniș,
acolo în afară de parcul de distracții, pot vedea concertele de seară, Alex Velea, Frățiuer și... Duminică cu ce îngheți? Duminică Boschito, Lidia Buble, Proconsul cred că va concerta sâmbătă și mai avem o trupă din Polonia, Black and White, ceva de genul, niște cântăreți de muzică pop care vin cu delegația noastră și sunt tare curios să-i aud și să-i vedem. Doamne ajută, așa că... Așa că duminică, oricum e ziua dedicată folclorului, ar trebui să nu uităm, Alexandru Grădățan și invitații lui promovează încă o dată valoarea folclorului românesc, valoarea folclorului bucovinean. Avem paradele canine și cabaline pe stadion. Duminică e o zi foarte plină în care sper eu că focul de artificii să încununeze o perioadă frumoasă din istoria recentă acestui oraș. Doamne ajută și mult succes! Așa că, stimați oamenii care ne priviți acum, ne întâlnim cu toții aici la Gura Humorului. Va fi show așa cum a fost în fiecare an, poate și mai și, vorba domnului primar, mai bun ca cel de anul trecut, dar mult mai slab ca cel care va urma.